Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna septembrie. Etalare cu mesaje în plus pentru voi, valabile, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Începem să vedem care sunt primele 3 mesaje bonus pentru voi, dragilor. Primul mesaj: dualitate și umbră. Wow! Tu poți, ți se spune foarte tare. Și toleranță. Avem simțuri ascunse. Aici avem o suferință. Cineva din această zodie sau unii dintre voi, mai bine spus, suferiți. Aveți o suferință. Nu știu, poate treceți printr-un doliu, unii dintre voi, alții dintre voi poate treceți printr-o situație emoțională, nu știu, tip, sau mă rog, gen noaptea neagră a sufletului. E o mare apăsare sufletească. Poate unii dintre voi plângeți după un anumit trecut, ați fost foarte dezamăgiți din punct de vedere emoțional, ceva atârnă foarte mult, sufletește în săgetători. În unii dintre voi, bineînțeles, sper să nu fie pentru foarte mulți. Acest sentiment, această greutate, această durere, da, vă face să fiți duali. Când sunteți luminoși, să zicem așa, când iese cei mai rău înăuntrul vostru. Aici nu e un sfat, ci ți se spune că tu poți să ieși de acolo, tu poți să remediezi situația, tu poți să te vindeci. Poți. Dar ca să poți ca să ai sentimentul de putere, trebuie să existe în primul și în primul rând o doză de toleranță în ceea ce privește, sau mai bine zis, mesajul îmi vine așa: întreabă-te cât de mult bine îți face să tolerezi această suferință sau să o mai lași în interiorul tău. Întreabă-te cât de mult pot ceilalți din jurul tău să-ți tolereze această schimbare de comportament. Când ești bun, când ești extrem de rău. E momentul să începi să vezi că doar tu poți să remediezi situația, doar tu poți să schimbi lucrurile. Da. E momentul să vezi că trebuie să faci ceva. E ca și cum nu mai poți continua așa, dragă săgetător. Ceva trebuie să se schimbe. Hai să vedem alte mesaje, pentru că foarte interesant aici. Cred că cea mai profundă etalare din prima, așa, din primele cărți, arată ceva foarte apăsător. Avem judecata. Toate semnele spun că ești exact acolo unde ar trebui să fii. Sau unde trebuie să fii. Dacă tu în momentul ăsta ești într-o văgăună de suferință, are un rol, un rost această suferință, nu e pe degeaba în viața ta. Tu trebuie să extragi o lecție de acolo. Judecata întotdeauna vine cu mesajul trezirii. Trezirii, a înțelegerii situației și a învățării, a renașterii într-un fel sau altul. În cartea Judecata din tarotul tradițional avem un înger cu o coarnă, cu o trompetă, să zicem așa, care prin mesajul pe care îl aduce respectivul înger, persoanele cărora este transmis respectivul mesaj se trezesc din morți, ies dintr-un soi de, nu știu, de-astea, cum se numește, sicrie. Deci este un semn de renaștere. Tu aici
ești mort sau simți că pe dinăuntru ești mort, însă aici mesajul judecății îți spune ești exact unde trebuie să fii ca să te poți trezi, ca să poți renaște. Știu că pare foarte simplist și foarte paradoxal acest mesaj, însă nu l-am scos din burtă de la mine acest mesaj, acest card vine cu acest mesaj. 6 de spade. Mesajul este următorul. Toți la bord, adică și-a mai ieșit, dar nu mai știu la ce zodie, de la Gemeni sau la Rac, nu știu dacă nu mă înșală pe mine memoria, o persoană care stă aici cu valizele făcute, așteaptă vaporașul să intre în port ca să se îmbarcheze. Șase de spade știm că este cartea celui care pleacă, celui care părăsește o situație. Nu cred că e vorba despre a pleca tu dintr-un anume loc. Deocamdată nu cred că asta vrea să ne transmită aceste mesaje. 6 de spade este cartea traumelor, este cartea care ne invită să plecăm către ape mai liniștite, să ne liniștim din punct de vedere emoțional, să ieșim de unde suntem. Și dacă tu ești în această văgăună, eu cred că faci apel la a ieși de acolo, conștient fiind că ai avut nevoie de lecția asta, de durerea asta, ca să poți să te trezești și să rezolve anumite lucruri care au legătură cu tine. Pentru că suferința pe care o avem poate fi indusă de altă persoană care, nu știu, te-a dezamăgit sau a plecat, că aici poate să fie doliu, da? Insist. Însă, ce extragi din acea dezamăgire, din acea părăsire? Trebuie să extragi ceva. Nu poți să stai pur și simplu în doliu toată viața ta, nu poți să stai pur și simplu în durere toată viața ta. Este inuman, este masochism se numește, da? Față de tine. Așa că, într-un fel sau altul, trezește-te și vezi ce poți să faci, pentru că tu poți să faci multe lucruri care să te scoată de acolo, din această stare. Regina de spade. Nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni, asta a ieșit și la leu, dragii mei. Aici e o amestecătură multă de multe mesaje care au ieșit la diferite zodii. Eu nu știu ce planete aveți voi pe harta voastră natală, însă aici e vorba despre a nu mai lăsa, a nu mai tăcea. Poate că tu ai tolerat, wow, aici poate că tot răul ăsta pe care tu îl simți sau durerea asta este pentru că tu ai tăcut și ai înghițit multe lucruri în viața ta. Din, nu știu, în ceea ce privește alte persoane. Ai tăcut și ai înghițit și ți-a zis, nu știu, mama, tata, soțul, soția, vecinul, vărul, bunicul, nu contează. Oricine a zis ceva, tu ai tăcut și ai înghițit. Tot timpul ai lăsat capul jos și ai fost tu cel care a suferit. Și aici despre asta e vorba. Pentru ce să mai tolerezi toate prostiile celorlalți, într-un cuvânt, da? Când poți foarte bine să înțelegi că tu ești la fel de demn să tai macaroana celor care, nu știu, te fac pe tine, îți provoacă sentimente de umilință, îți provoacă sentimente de amărăciune, da? Deci aici e vorba despre, ok, până când o viață amară și un trai neliniștit era, nu? Ceva de genul sună. Deci e vorba despre a conștientiza, a judecata, vine și spune trezește-te și rescrie un alt capitol în viața ta fără să mai cobori, da? Să mai taci din gură. De acum înainte trebuie să înveți să refulezi. Pentru că dacă nu, vei continua să trăiești în continuare în dualitate. Când tu vei fi cel pasiv-agresiv, îmi vine să zic. Da? Pentru că vei avea stări de bine și vei avea stări de foarte rău în care, bineînțeles, ne manifestăm în diferite moduri. Dar aici este
Ești exact unde trebuie să fii ca să vezi ce trebuie să faci. Și tu poți să faci aceste schimbări. Wow! La capătul cărților avem 9 de monede. 9 de monede, cartea respectului de sine, dragii mei. Dacă tu până acum ai tăcut din gură și ai tolerat și ai înghițit multe prostii din partea altora, 9 de monede ne arată că e momentul să te bazezi, nu să te bazezi, să-ți impui respectul. Învață să te respecti pe tine însuți ca să nu mai ajungi să suferi în halul ăsta, tolerând prostiile altora. Da. Ia o pauză, spune acest mesaj, și savurează rezultatele succeselor tale sau rezultatele pozitive din viața ta. Nu este vorba despre ați urca sau ați umfla ego-ul, nu e despre asta. Este vorba despre sunt mândru de cine sunt mândru de ceea ce am în această viață pentru că am construit singur sau, mă rog, am construit cu puterea mea, da, cu puterile mele, așadar mândria și respectul și cunoașterea valorii va face într-un fel sau altul ca energia ta să se schimbe și să devină conștientă ce merită în această viață. Nu meriți asta. Nu. Meriți mult mai mult. Foarte tare la voi. Wow! Cea mai intensă etalare dintre toate, să știți. Mai departe, îngerii iubirii, să vedem ce au de transmis. Iubire sinceră avem aici. O nouă iubire, wow! Și copii. La capătul cărților am compromis, dragii mei, pentru cei care aveți o relație, dacă aici tot ceea ce se întâmplă, durerea asta a voastră, are legătură cu o dezamăgire în legătură cu partenerul de viață sau cu ce s-a întâmplat în relația voastră, voi știți, aici nu intrăm pe teren personal. Fiecare dintre voi să vă evaluați dezamăgirile pe care le aveți. Însă aici vorbim despre cei care aveți relații. Este vorba de a o lua de la zero în totalitate cu relația voastră. Voi, când ați intrat în relația asta cu acest partener de viață, a fost din iubire. Nu a fost pentru că, uite, nu știu, habar n-am alte interese, ci din iubire. Voi v-ați iubit. Da? Aici este vorba despre ok. Aveți și copii. Avem mesajul copiilor. Avem o nouă iubire. O nouă iubire nu înseamnă că apare altcineva în viața ta și acceptă pe ăsta care vine nou în viața ta. Că nu. Când faci lucrul ăsta, înțelege că o să repeți aceeași poveste. Da? Rezolvați-vă problemele, indiferent care au fost ele, indiferent cât de tare au durut. Rezolvați-le. Tu rezolvă-ți problema pentru că pare că e a ta, tu ești cel care suferă aici în această relație. Judecata spune ești exact unde trebuie să fii, ești exact în relația în care trebuie să fii ca să înveți o mare lecție. Acea lecție de a te îndrepta într-un fel sau altul către a învăța respectul de sine și a învăța să știi să pui piciorul în prag, să nu mai taci, să nu mai tolerezi absolut nimic care te rănește. Atenție, nu vorbim despre m-am supărat pe tine că m-ai zis că îmi stă părul aici, nu-mi stă nu știu cum și am luat-o foarte personal. Nu e despre asta, vorbim de lucruri serioase, nu de prostii de-astea de copii mici, da? Deci, lecția, asta e lecția pe care această relație ți-o dă. Lecția iubirii de sine, a respectului de sine. Mie vine să spun că această relație are nevoie de compromis serios, cu adevărat. Adică, dacă mai stăm
încă în această relație, avem un motiv. Că avem... Atenție, din nou, nu vorbim despre cei care aveți relații toxice în cazul în care se întâmplă acest lucru, da? Nu veniți cu mesaje tip, păi eu, ia uite, mi-a făcut mie adresă, nu știu, m-a bătut sau alte chestii și îmi spui să dau o șansă să o iau de la zero. Nu e despre voi, îmi pare rău. Niciodată nu voi, cum spun, nu voi da sfaturi de genul ăsta. Întotdeauna a fost exact invers la toate zodiile când am văzut toxicitate. Plecați de acolo. Nu ai ce să cauți lângă un nemernic sau lângă o nesimțită. Punct. Nu am altceva de zis. Așadar nu e pentru voi. Pentru cei care s-au iubit, pentru cei care s-au luat din iubire, pentru cei care aveți copii și pentru cei care într-adevăr ați avut compromis în relația asta. Ce s-a întâmplat între voi există această durere, acest doliu, voi știți. Însă aici e vorba despre dați o șansă, dar nu, Doamne, nu da șanse să taci din gură și să zici, asta e crucea mea, asta e la tau aici, că n-am ce face, domne, că am copii și... Nu, aici este vorba despre, Doamne, dacă ne trezim amândoi. Dacă eu trebuie să învăț să nu mai tolerez și dacă eu trebuie să-mi impun respectul, păi o fac. Dar nu o fac pasiv-agresiv, o fac cu adevărat, ori la bal, ori la spital. Te compromiți alături de mine pentru ca relația asta să se pună pe picioare sau nu? Asta e marea întrebare. Ok? Deci, nu mai am altceva de zis în ceea ce vă privește. Pentru că degeaba stăm și ne ascundem în spatele vălului, să zicem, da, eu știu că dacă dacă vreau, pot să plec de aici, știu că dacă cred eu că e mai bine să tolerez, te ascunzi după deget, da? Dacă vrei într-adevăr dacă încă ești în această relație, nu sta în această relație doar pe degeaba așa să-ți zici tu niște, știu și o scuze, da? Pune piciorul în prag, regina de spade, pune piciorul în prag, pune niște limite și cere compromis de la celălalt să demonstreze și să înceapă să lucreze cot la cot cu tine pentru această relație. Nu pot să spun altceva. Da. Pentru cei singuri, dragii mei, acum, la voi se arată foarte pozitiv. Pare că apare o persoană nouă în viața voastră. Pentru unii poate a apărut deja această persoană, pentru alții e pe vine, cum se zice. Însă e posibil ca această persoană să vină la pachet cu copii, da? Deci e o persoană care are copii dintr-o altă relație. Însă este o persoană cu care tu poți să construiești sau alături de care poți să construiești o relație cu adevărat. Această persoană vine sinceră, iubirea acestei persoane față de tine va fi sinceră, așa că nu văd niciun soi de problemă în ceea ce privește acest aspect. Bineînțeles că trebuie să ieșiți voi din această dualitate de a vedea într-un fel sau altul ori alb, ori negru în persoane. Când îi vezi calitățile, îi vezi doar calitățile și nu îi vezi defectele. Când îi vezi doar defectele, nu îi vezi niciun fel de calitate. Voi trebuie aici să faceți o muncă cu voi înșivă, în care să învățați să acceptați ideea că nimeni nu e perfect în această viață, nu pentru că săgetătorul își dorește perfecțiunea, ci săgetătorul își dorește să aibă sau el crede că deține adevărul suprem întotdeauna. Marea problemă a săgetătorului. Așa că, dragii mei, nu mai judecați omul după calități sau defecte, pentru că și voi le aveți și eu le am, pe amândouă. Nu mai judecați în general. Învățați să vedeți ambele
fețe ale aceleiași monezi sau monede, nici nu știu cum se zice corect. Ideea este că această persoană este o persoană sinceră, aș spune, care merită lăsată să intre în viața ta. Chiar dacă are copii, poate unii dintre voi aveți un fixism cu chestia asta, nu e niciun motiv să vă dați înapoi dacă această persoană va veni cu un bonus în plus. Da? Avem șarpele, dorință și atracție pentru unii dintre voi. Triunghiul, decizie, indecizie, se vede aici că mulți dintre voi sunteți într-o dualitate. Și avem rechinii, putere și supraviețuire. Mesajul tu poți, e foarte clar, tu vei putea să ieși de acolo. Aici avem mesajul supraviețuirii, a puterii, puterea supraviețuitorului. La capătul cărților avem luna, care ne vorbește despre cicluri de schimbări. Treci printr-o perioadă de schimbări drastice în viața ta. Poate că asta este ultima strigare la schimbare pentru unii dintre voi, unde va trebui să acceptați faptul că, așa cum am spus și la Scorpion, probabil suferința este opțională, durerea este inevitabilă, este imposibil să nu ne doară ceva, însă să suferim atât este opțional. Tu alegi când vrei să ieși de acolo. Ideea este că dacă ești indecis să faci schimbări în viața ta, dacă ești indecis în legătură cu toleranța, cu ceea ce ai tolerat sau cu, vezi, Doamne, eu nu îndrăznesc să-i spun celuilalt să nu mai fac așa, sau eu nu îndrăznesc să-i spun celuilalt hai să muncești cot la cot cu mine, eu nu îndrăznesc să-i spun celuilalt hai să mergem la terapie. Dacă nu îndrăznești să-i spui celuilalt ceea ce tu crezi că poate pune relația ta pe picioare și să nu pui piciorul în prag și să te pui așa, da? Cu ouă, cum se zice, cu respect de sine, Doamne, eu am săturat cât, Doamne, iartă-mă, am suferit aici. Ori faci asta, ori la revedere, pune în cruce relației și s-a terminat, fiecare mergem pe drumul lui, da? Nu ai de ce să taci, să înghiți și să suferi tu în continuare pentru motivul? Da. Așadar, ești un supraviețuitor, vei ieși mult mai puternic din asta dacă te decizi odată pentru totdeauna să preiei, dacă vrei, nu știu, să iei taurul de coarne și să te impui. Un nou ciclu, trebuie să faci ceva. Aici cu șarpele ce-ți dorești tu? Ce-ți dorești? De la viață, în general, ce-ți dorești de la relația asta? Ce-ți dorești, nu știu, ce-ți dorești de la suferința asta pe care o ai? Întreabă-te. Te atrage suferința? Întreabă-te și asta, vezi că poate ai tu o problemă. Du-te și caută-te. Pentru mine cel mai important mesaj este ăsta. Ești exact acolo unde trebuie să fii. Deschide ochii, ești exact acolo unde trebuia să treci prin suferința asta ca să deschizi ochii. Da. Wow! Mai departe, încă 3 mesaje pentru voi, dragii mei. Foarte tare talarea voastră. Cea mai tare dintre toate. Protestează, poftim, ce mai vrei? Eu ce să nu mai am ce să traduc la acest mesaj. Aripi, niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Da? Mesajele sunt extrem de explicite. Ai toate răspunsurile. Tu știi ce ai de făcut. Faptul că alegi să tolerezi și alegi să taci și alegi să suferi,
Na, eu ce să zic. Iartă. Wow! E despre iertare, dragii mei. Da, mi s-a ridicat pielea pe mine. Indiferent ce s-a întâmplat, indiferent prin ce ai trecut, iartă, eliberează. Știți părerea mea despre iertare, da? Nu e vorba despre te iert ca să pot să trec mai departe. Mă eliberez. Iertarea înseamnă eliberare. Mă eliberez de suferință, de durere, de dezamăgire și învăț să pun piciorul în prag. Doar așa pot spune că m-am eliberat, că am iertat între ghilimele. Așa că protestează, nu mai sta crezând că nu vei ajunge nicăieri dacă pui piciorul în prag. Și tu știi foarte bine ce ai de făcut. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare, wow! Ne vedem data viitoare. Ciao!